Centrare șutată a lui Lăcătuș pentru roșu, golgheterul Stelei în acest retur. Balonul este respins de Trofim. A fost un fault al lui Marius Lăcătuș, spiritele Sencing. Florin Halagian a intrat și el pe teren. Probabil, sper că pentru a-și liniști jucătorii. Accidentat la pământ este Ardeleanu, cel care revine pe teren după o pauză mai lungă provocată de o accidentare. Ardeleanu este jucătorul care a fost înlocuit o vreme de Florin Halagian cu foarte tânărul Bolfă. Reluarea ne arată că Marius Lăcătuș a intervenit dur și, să recunoaștem, nesportiv. Să vedem ce hotărâre va lua arbitrul Iosif Biro la această fază. Văd că Florin Halagian și-a scos deja oamenii de rezervă la încălzire. Marius Lăcătuș a primit cartonaș galben. Să sperăm că nu este ceva grav pentru Ardeleanu, să sperăm că nu este o fractură. Te doare și când te uiți la televizor să vezi cum s-a îndoit piciorul lui Ardeleanu. Ar putea fi vorba de o fractură, un gest absolut necugetat al lui Marius Lăcătuș. Nu cred că Ardeleanu va mai putea continua această partidă. Să sperăm că ne-au păcălit camerele de luat vederi. Arbitrul revine și îl elimină pe Marius Lăcătuș. O decizie perfect justificată a arbitrului Iosif Biro. Steaua rămâne din minutul 13 al partidei în doar 10 oameni. O intervenție criminală a lui Marius Lăcătuș asupra lui Ardeleanu. Protestele steliștilor sunt, zic eu, inutile. Misiunea Stelei devine foarte grea și v-am avertizat încă de la început că aceste meciuri Steaua, FCM Bacău sunt pline de imprevizibili. Din păcate, acest imprevizibil deocamdată ține doar de gesturi nesportive și de eliminări. Să vedem pe cine va arunca FCM Bacău în luptă în locul lui Ardeleanu, pentru că această nouă reluare oferită de colegii mei din carul de reportaj m-a convins definitiv. Ardeleanu nu va mai putea continua acest meci. Să vedem dacă își va mai putea continua cariera fotbalistică.